Doamnelor și domnilor, am dorit să amintim și să mulțumim sponsorilor și partenerilor noștri care au făcut ca acest concert să fie realizabil. Sponsor principal, Saem Energomontaj, parteneri, uite că am uitat hârtia, să văd dacă îi țin pe toți 6 în memorie, Fundația Culturală Sound, Fundația Medicina și Muzica, Asociația Națională Corală din România, Centrul Național de Artă Tinerimea Română, Societatea Studenților în Medicină din București și Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Damilat din București. Concertul a avut ca organizator Asociația Vox Medicalis pentru excelență în artă și medicină. Ajungi spre amurgul concertului nostru, un moment de meditație înainte de mult așteptata veselie la trecerea într-un nou an. În perioade atât de turbulente cum sunt acestea, în lumina noilor evenimente care zguduie lumea, este bine să-i purtăm în rugăciuni pe cei de lângă noi și pe cei pe care nu îi cunoaștem, să ne rugăm pentru înțelepciune, călăuzire și iubire de oameni, să ne rugăm nu atât pentru siguranța trupească a sinelui, ci mai degrabă pentru ca sufletele să ne fie împăcate cu cerul și cu frații noștri. În numele corurilor Sound și Vox Medicalis vă doresc un Crăciun fericit și spiritual, cu bucurii, cu reîntregiri și reuniri cu cei dragi, iar noul an să ne aducă tuturor sănătate, prosperitate, alinarea dorurilor, iertare și pace. Să ne vedem cu bine în 2017. La mulți ani!